că e zăpadă pe munții aia. Ai văzut Bianca în față, pe acolo? De vânzare. Da? Tot ce mișto e. Fă un preț. 1000 de lei. Suficient. 1000 de lei centimetru. Poate, dacă vrea să ce dea. fel e, cate. Ce mișto e. Ce masiv e ăla, la rău, ce e asta? Ce masiv e aici? Nu știu. Zibean. Ce ciucaș? Eu știu pe hartă, nu le știu de mașină. E de pe hartă, de pe hartă. Vezi, spre Brașov, ce sunt. Ce suntem înfundată. Bă, cam plouă acolo sau mi se pare mie? Nu plouă, e numai ceață. Da, e ceață. Hai să... Acum nu se trece un masiv, dar mai încolo unde ziceai tu e masivul Piatra Craiului. Ai văzut, mă? Piatra Ei, ai Craiului. dezgolit așa. Ăla e Piatra Craiului, cu dinții morarului, cu colții morarului. S-a jucat măta cu zăpada. Aici vin frânare ăștia din București, de-aia e strada asta frumoasă. E european, e 574. La fel n-am făcut niciodată pe aici. Brandul ăsta nu mi se părea atractiv. Acum, altceva.